Mamă, nici salamul n-am tăiat, n-am făcut nimic. Astea ok, sunt tăiate. Ei, a crescut ca ei, să n-a crescut. Ăla are cheiță, da. Ich bin 19. Am pus să-l pun în 3, pus să cred că-l tai. Ai grijă la pulsul! Salamul ăsta cum îl tai? Mă, ce-mi doare capul. Băieți, inimioarele de membru, everyone sunt Team Heart. Team Heart. De ce nu avem Team Heart? Aoleu, și ale mele. Dă-l dracu de ardei. Ardei mai puneam. Vedeți-vă și puțin mai încolo. O, dacă am loc în casa asta. De ce nu mai ieșea mai multă pizza? De dracu că mă bălăcesc în ele. Poate mă tai. Am ardei, mă, că am cumpărat ieri, știu că am cumpărat ieri, am cumpărat special pentru pizza. Hai, dă capul meu. Asta e... Bro. Credeți că am pus prea mult salam? Jur de meu. Trebuia să-l tai mai mic. Și acum cât îl bag la cuptor? Cât timp îl bag la cuptor? Ce rețetă? Haideți, ziceți, Doamne, ajută să-mi iasă. Așa arată pizza. Eu zic că nu arată deloc rău. Voi ce ziceți? Arată bine sau nu? Guys, do you like my pizza?
Nu intră tigarea. Hei, mulțumesc, doamna Firește Popiu. E tavă, whatever. Mi-am pus și eu un cadou de 100 de puncte să mă... Da, dar nu. Mamă, cât apă am băut astăzi, bro. O să mă piși dracu pe mine. Să mai bag un aluat? Mai fac un aluat? Ok. Oi! Mai facem un aluat, dar să-mi fir pe ecran, dacă da.